Bun venit la podcastul Historia Magna, seria a patra, episodul 10, Ticinus și Trebia. Bine v-am regăsit, dragilor, și la mulți ani! Fie ca anul acesta să fie mult mai bun decât anul precedent și să ascultați cât mai multe episoade ale acestui proiect. Data trecută am văzut cum Hannibal a traversat Alpii și a ajuns în nordul Italiei. Armata lui era obosită, redusă numeric și trebuie să ne imaginăm că nu mai aveau prea multe provizii. Acum, întrebarea pe care ar trebui să o punem este: ce urmărea Hannibal în Italia? Care era obiectivul lui? Dorea să cucerească Roma? Istoricul Nigel Bagnall afirmă că nu. El spune că Hannibal urmărea să reducă influența romanilor și să spargă statul acestora. Puterea de coeziune a Romei stătea în armata sa. Prin urmare, scopul operațional al lui Hannibal era fără îndoială să înfrângă armata atât de categoric încât statele subjugate să înceapă să se revolte. Pentru a realiza acest lucru, Hannibal trebuia să evite să fie atras într-un război pozițional care avea să le permită romanilor să se concentreze copleșitor împotriva lui. Doar acest motiv l-a împiedicat pe Hannibal să își implice armata într-o misiune prelungită, cum era asedierea unui oraș. Pe lângă aceasta, asedierea unui oraș precum Roma ar fi necesitat mult mai mulți soldați decât avea Hannibal. Vă reamintesc, în momentul în care a ajuns în nordul Italiei, avea aproximativ 20.000 de infanteriști și 6.000 de cavaleriști. Romanii puteau cu ușurință să strângă o armată mai numeroasă decât a lui. Bun, acum haideți să vedem ce a făcut Hannibal după ce a traversat Alpii și și-a lăsat soldații să se recupereze. Dacă mai țineți minte de acum câteva episoade, galii din nordul Italiei se revoltaseră împotriva romanilor. Bine, nu toți, câteva triburi. Hannibal era în teritoriul taurinilor, un trib care lupta împotriva răsculaților, nu a romanilor, și a încercat să stabilească relații prietenoase cu ei. Nu a reușit. Așa că i-a atacat pe taurini și a ocupat orașul Taurasia, Torino de azi. După aceasta, el a continuat să încerce să primească sprijin de la alte triburi. Ce îl făcea să creadă că va fi ajutat? Păi, după cum am spus înainte să pornim la drum alături de el, Hannibal trimisese mesageri în această zonă și primise promisiuni că va fi ajutat. Dar prezența unei armate romane în nordul Italiei și incertitudinea cu privire la sorții de izbândă ai cartaginezilor îi determinau pe celți să ezite. Prin urmare, Hannibal era nevoit să acționeze. Era nevoit să le arate celților că îi poate învinge pe romani și le poate oferi acestora libertatea. Asta pentru a primi sprijin din partea lor și pentru a-și ameliora problemele de aprovizionare. De partea cealaltă, Publius Cornelius Scipio știa că armata lui Hannibal era slăbită și că trebuie să profite de această ocazie pentru a-l învinge pe generalul cartaginez. Așa că el și-a condus armata în câmpia Padului și a avansat către vest. El a traversat apoi râul Ticinus, un afluent al fluviului, pe un pod construit de soldații romani și și-a continuat înaintarea fără să știe unde sunt cartaginezii. La fel, Hannibal avansa către est, neștiind nici el pozițiile romanilor și trimițându-și cavaleria să devasteze ținutul galilor care îi se opuneau. Aceste unități de cavalerie s-au întâlnit cu cercetașii romanilor, iar apoi ambii comandanți au fost informați că inamicul este aproape. A doua zi, Hannibal și-a luat cavaleria și a avansat pentru a vedea pozițiile adversarilor și pentru a decide dacă și cum vor lupta. La fel a făcut și Scipio, care pe lângă cavalerie a luat și arcași și infanterie ușoară cu el. Cum avansau unul către celălalt, cei doi comandanți au văzut norul de praf ridicat de cavaleria inamică și au înțeles imediat ce se petrece. Prin urmare, amândoi au dat ordin soldaților să se pregătească de luptă. Romanii au poziționat arcașii și infanteria ușoară în față, pe linia a doua cavaleria celtă a triburilor ce le erau loiale sau care au fost constrânse să îi ajute, iar pe linia a treia a fost poziționată cavaleria romană. Hannibal și-a poziționat cavaleria grea în centru, iar numizii pe aripi, pentru a învălui și hărțui pe romani.
Lupta a început cu șarja cavaleriei cartagineze, aceasta obligând infanteria romană să se retragă fără a arunca vreun proiectil. Inițial, încleștarea a apărut echilibrată, cartaginezii și romanii luptând de la egal, iar mulți călăreți descălecând pentru a putea lupta mai ușor. Precizez că în această perioadă scările, chestiile alea în care ții picioarele când călărești, nu erau încă inventate. Asta înseamnă că dacă îți loveai inamicul prea tare, sau dacă erai lovit suficient de tare, exista riscul să cazi de pe șa. Asta dacă aveai șa. Numizii, probabil cei mai buni călăreți din bazinul Mediteranei din acea perioadă, nu foloseau șei. Revenind la luptă, acești numiți despre care am spus mai devreme că luptau călare fără șei, au obținut victoria pe flancuri, iar apoi au încercuit restul cavaleriei romane. Mulți cavaleriști au reușit să fugă, dar destui soldați au fost uciși sau luați prizonieri. Însuși consulul Cornelius Scipio a fost rănit. Titus Livius ne spune că el a scăpat cu viață fie datorită unei sclave, fie datorită curajului fiului său de 17 ani, pe care îl chema tot Publius Cornelius Scipio și care mai târziu va primi cognomenul de Africanus. Varianta în care Scipio este salvat de fiul său este probabil incorrectă, dar este destul de probabil ca Scipio Africanus, îi voi spune așa pentru a-l deosebi de tatăl său, a fost prezent la această bătălie. Înfrânt și rănit, consulul roman împreună cu supraviețuitorii s-a întors în tabăra lui. Aici, el a decis să se retragă pe parcursul nopții cu toată armata mai la est, în apropiere de Placentia, și să aștepte sosirea colegului său, Tiberius Sempronius Longus. A doua zi, Hannibal a reușit să captureze un detașament de 600 de soldați romani care nu s-au retras suficient de repede, iar 2 zile mai târziu, el a reușit să-i prindă din urmă pe romani și și-a așezat tabăra la 10 km de aceștia. Victoria asupra lui Cornelius Scipio a avut efectul scontat. Mai mulți celți din zonă, după ce au văzut succesul cartaginez, au decis să îi se alăture lui Hannibal. Nu este vorba numai despre celții ce locuiau acolo, ci și de cei constrânși de romani să lupte alături de ei. În seara de după ce armata lui Hannibal și-a făcut apariția, galii din armata romană au decis să schimbe tabăra. Pe parcursul nopții, ei au ucis mai mulți soldați romani, iar apoi s-au prezentat la porțile taberei cartagineze. Aceștia numărau 2000 de infanteriști și 200 de cavaleriști. Hannibal i-a primit cu bucurie, iar pe unii dintre ei i-a trimis înapoi la orașele lor de baștină, în speranța că se vor întoarce cu întăriri. Trădat de gali și conștient că Hannibal poate primi sprijin de la triburile acestora, Scipio a decis să traverseze Trebia și să își așeze tabăra într-o zonă colinară, ușor de apărat. Astfel, râul Trebia, care curge de la sud la nord, despărțea cele două armate. Cum Scipio nu întreprindea nicio acțiune împotriva lui, iar proviziile pe care le avea se împuținau, Hannibal a trimis mai mulți soldați către orașul Clastidium, Castegio de azi, unde romanii depozitaseră cantități mari de grâu. Comandantul garnizoanei a acceptat să predea orașul în schimbul unei sume mari de bani și apoi s-a alăturat lui Hannibal. Bun, acum hai să facem o mică paranteză și să ne uităm către sud, să vedem ce se întâmpla în Mediterana. Al doilea război punic, spre deosebire de primul unde acțiunea a fost destul de lineară, a avut mai multe teatre de operațiuni, unde cele două părți au luptat concomitent. În timp ce Hannibal traversa Alpii și se confrunta cu romanii la Ticinus, cartaginezii au trimis o escadră navală să atace insulele din jurul Siciliei. O parte dintre vasele ce navigau la nord de Sicilia au fost surprinse de o furtună și împinse în strâmtoarea Mesanei. Ulterior, ele au fost capturate de flota siracuzană. Siracuza încă mai era condusă de Hieron, același rege care s-a aliat cu romanii în timpul primului război punic. Hieron a aflat de la prizonieri că o flotă de 35 de chinchireme cartagineze urmează să atace Lilibeum. Fiind un aliat loial al romanilor, el le-a transmis acestora informațiile obținute, iar romanii au început să se pregătească de luptă. Flota cartagineză a fost interceptată, iar după o luptă scurtă a fost obligată să se retragă. La scurt timp după victorie, a ajuns în Sicilia și consulul Tiberius Sempronius Longus. Aflând despre succesul roman, el a încredințat defensiva insulei unui pretor, iar apoi s-a îndreptat cu grosul trupelor către Malta, pe care a ocupat-o cu ușurință. Sempronius Longus s-a întors apoi în Sicilia, la Lilibeum, de unde a început să pregătească un atac împotriva Africii de Nord, așa cum erau instrucțiunile lui. Dar, în timp ce se ocupa cu asta, a primit un mesaj urgent din partea senatului și ordine să se întoarcă în Italia.
Hannibal tocmai terminase de traversat Alpii, iar senatul îi ordona să se alăture colegului său și să înfrângă această amenințare. Sempronius Longus și-a trimis armata la Ariminum, pe țărmul Adriaticii, iar după ce a terminat de organizat armata și flota din Sicilia, a pornit și el către Italia. După ce și-a întâlnit trupele la Ariminum, Sempronius Longus a pornit către Placentia, să facă joncțiunea cu Scipio și a ajuns acolo la câteva zile, după ce acesta din urmă și-a mutat tabăra. Armatele celor doi consuli depășeau numeric armata lui Hannibal. Polybius spune că romanii aveau 36.000 de infanteriști și 4.000 de cavaleriști, în vreme ce Titus Livius afirmă că aveau 38.000 de infanteriști și 4.000 de cavaleriști. De partea cealaltă, Hannibal se putea baza pe 20.000 de infanteriști și 10.000 de cavaleriști, plus câțiva elefanți. Prin urmare, romanii aveau un avantaj de aproape 2-1. Cei doi consuli au dezbătut ce să facă. Scipio, fiind rănit, nu se arăta în favoarea luptei. El argumenta că soldații romani, spre deosebire de cei ai lui Hannibal, nu au suficientă experiență și pregătire. Mulți dintre ei abia fuseseră recrutați. Pe lângă asta, lui Hannibal i s-ar fi terminat proviziile deoarece era în teritoriu inamic. Sprijinul galilor pentru cartaginezi s-ar fi evaporat, odată ce entuziasmul lor inițial se disipa, iar în ultimul rând, dorea să mai aștepte deoarece ar fi apucat și el să se vindece, ceea ce i-ar fi permis să comande trupe. Spre deosebire de Scipio, Sempronius Longus dorea să lupte imediat. El considera că romanii au un avantaj numeric suficient și că ezitările colegului său izvorăsc din faptul că fusese rănit în prima confruntare. De asemenea, iar lucrul acesta ne va aminti de un alt consul dintr-un episod anterior, se apropia luna ianuarie, iar odată cu ea, alegerile consulare. La fel ca Marcus Atilius Regulus în primul război punic, Tiberius Sempronius Longus nu dorea ca victoria să aparțină altcuiva. De partea cealaltă, Hannibal dorea lupta. Nu știm în ce măsură cunoștea faptul că mulți dintre soldații romani sunt recruți neexperimentați, dar faptul că încă erau triburi celtice care ezitau să îl sprijine, sigur l-a motivat. Referitor la aceste comunități, unele purtau tratative și cu romanii, iar Hannibal a decis să își trimită soldații să le prade teritoriul. Un număr de aproximativ 2000 de infanteriști și 1000 de cavaleriști au părăsit într-o zi tabăra cartagineză și au început să atace comunitățile din jur. Celții, văzând atacul cartaginez, au cerut imediat sprijin romanilor. Sempronius Longus, când a văzut mișcările trupelor cartagineze și solicitările localnicilor, a pornit imediat în fruntea cavaleriei să intercepteze unitățile cartagineze. El le-a împins până în apropierea taberei lui Hannibal, fapt ce a făcut ca tot mai mulți soldați să iasă din tabără și să se alăture luptei. Acum, romanii erau cei împinși către propria tabără și camarazii lor, văzând ce se întâmplă, au început să iasă să le dea ajutor. Părea că o bătălie avea într-adevăr să aibă loc, fără ca vreunul dintre comandanți să plănuiască nimic în acest sens. Dar Hannibal nu a lăsat să se întâmple așa ceva. El a dat ordin tuturor ofițerilor săi să preia comanda unităților lor și să retragă soldații cât mai aproape de tabără și să-i așeze în formație de luptă. Fiind mai experimentați și mai disciplinați, cartaginezii s-au dezangajat din lupta cu romanii și au executat ordinele lui Hannibal. În cele din urmă, ambele armate s-au retras, romanii provocându-le adversarilor lor ceva mai multe pierderi, fapt ce l-a făcut pe Sempronius Longus să considere că vor obține o victorie ușoară. Această confruntare i-a dat lui Hannibal ocazia de a vedea care este temperamentul comandantului roman. De asemenea, el a inspectat terenul dintre cele două tabere și a pregătit planul de bătaie. Seara a ținut sfat cu comandanții săi, iar apoi aceștia s-au pregătit de luptă. Bătălia urma să aibă loc a doua zi. Era în preajma solstițiului de iarnă, conform lui Polybius, adică în jur de 20 decembrie 218 înainte de Hristos, iar Hannibal avea să le arate romanilor de ce era un adversar de temut. În dimineața bătăliei, tabăra romană a fost atacată de cavaleria numidă a lui Hannibal. Dorind să repete succesul din ziua precedentă, Sempronius Longus a ieșit cu cavaleria proprie și cu 6.000 de infanteriști să-i urmărească. Imediat însă a fost urmat și de restul armatei. Numizii au început să se retragă ușor, atrăgându-i pe romani din ce în ce mai departe de tabăra lor. Ei făceau din când în când stânga împrejur și atacau constant pe urmăritori. Numizii au trecut apoi râul Trebia și i-au momit pe romani să-i urmărească.
Sempronius Longus, fiind încrezător după rezultatul zilei precedente, nu a ezitat prea mult și a continuat urmărirea. Soldații lui au traversat râul cu apă rece ca gheața și au avansat pe malul vestic. Ei erau uzi, înghețați și înfometați, căci atacul numizilor a venit înainte ca romanii să ia micul dejun. Un soldat roman avea două mese principale, micul dejun și cina. De partea cealaltă, cartaginezii își terminaseră mesele și se pregăteau de luptă în fața focurilor. Ei și-au îmbrăcat armurile și și-au luat armele, iar apoi s-au așezat în poziție de luptă. Infanteria ușoară era în față, infanteria iberică, libiană și celtă în centru, cavaleria și elefanții pe flancuri. Infanteria lui Hannibal, fiind mai puțin numeroasă, nu era așezată pe foarte multe rânduri, ceea ce însemna că un atac foarte hotărât al romanilor ar fi putut să străpungă centrul cartaginez. Sempronius Longus, după ce a văzut că nu îi poate prinde pe numizi și că Hannibal și-a pregătit armata, a dat ordin ca soldații lui să ocupe poziții de luptă. Infanteria ușoară a fost așezată în prima linie, apoi infanteria grea, iar cavaleria a fost poziționată pe aripi. Odată ce manevrele au fost gata, romanii au avansat către cartaginezi. Lupta a început când infanteriștii înarmați ușor au început să arunce cu proiectile spre inamici. Romanii, care erau deja obosiți și care își consumaseră cea mai mare parte a muniției în urmărirea cavaleriei numide, au suferit mai multe pierderi și au fost obligați să se retragă. Imediat însă a venit rândul infanteriei grele și cavaleriei să avanseze. Infanteria ușoară cartagineză s-a retras pe flancuri, unde a oferit sprijin cavaleriei. La fel ca la Ticinus, la început bătălia a fost echilibrată, dar, destul de repede, cavaleria cartagineză și-a învins adversarii, iar împreună cu infanteria ușoară a început să atace flancurile infanteriei grele romane. Chiar dacă situația se înrăutățise, romanii rezistau. Aveau în continuare superioritatea numerică și reușeau să își reorganizeze formația. Când flancurile lor au fost atacate de elefanții cartaginezi, ei au reușit să-i respingă. Dar, în acest moment, a fost închisă capcana lui Hannibal. În seara precedentă, el ordonase unui detașament condus de Mago, fratele său, format din 1000 de călăreți și 1000 de infanteriști aleși pe sprânceană, să se ascundă în hățișul și râpele de pe malul râului. Acum că romanii erau presați din 3 părți, Mago a atacat. Atacul lui a dus la instaurarea confuziei în rândul romanilor, iar sorții bătăliei au fost întorși definitiv în favoarea lui Hannibal. 10.000 de romani care luptau în primele linii cu infanteria inamică au reușit să își facă loc și să străpungă formația cartagineză. Nereușind să identifice un mod de a-și ajuta camarazii, ei s-au retras la Placentia. Până la finalul zilei, tot mai multe grupuri și grupulețe vor ajunge la porțile orașului. Majoritatea celor care au fugit înapoi spre râu însă, fie au fost uciși, fie au fost prinși. În total, aproape jumătate din armata romană a fost distrusă. Cornelius Scipio a condus supraviețuitorii care s-au întors la tabără mai întâi la Placentia, iar apoi a luat jumătate dintre toți supraviețuitorii la Cremona, pentru a-i hrăni mai ușor. Hannibal a obținut prima sa victorie zdrobitoare asupra romanilor, iar majoritatea pierderilor suferite de el au fost în rândul galilor ce abia i se alăturaseră. Nucleul armatei, format din iberici, libieni și numizi, era aproape intact. După bătălie însă, din cauza vremii reci, majoritatea elefanților lui vor muri. Victoria lui, ne spune Titus Livius, i-a șocat pe romani. Aceștia s-ar fi temut ca nu cumva acest general inamic să nu se îndrepte asupra Romei și să nu ocupe orașul. Bineînțeles, lucrul acesta este probabil o exagerare. Livius scrie la 200 de ani după cel de-al doilea război punic, iar lucrarea lui conține multă propagandă în favoarea romanilor. Polybius însă ne spune că romanii au luat act de ceea ce s-a petrecut și au proces, după cum le era obiceiul, să recruteze o nouă armată cu care să scape de această durere de cap ce se numea Hannibal. Dar, despre cum se vor folosi de noile lor trupe și ce se petrecea pe celelalte teatre de operațiuni, vom vorbi data viitoare. Vă mulțumesc că ați mai ascultat un episod al Historia Magna. Mă bucur nespus să ne reauzim în noul an. Dacă v-a plăcut acest episod și dacă apreciați munca pe care o depun, vă rog să dați un like și un subscribe. De asemenea, puteți să le spuneți și prietenilor voștri despre el. Anul acesta
Sper să trecem de 200 de abonați pe YouTube. Pe data viitoare, la revedere!